Bună dimineața, dragi prieteni de la Oradea! Astăzi este joi, 23 mai și este cu o zi înaintea îmbarcării următoarei etape de viteză, 210 km. De ce am denumit acest video schimbare de plan? Foarte simplu, pentru că în mod normal noi joi antrenăm porumbei cu mașina, pentru cursă, femelele se întâlnesc cu masculii, dar astăzi timpul nu ne-a permis asta. Meteo mă refer. Au fost ploi azi noapte, urmează din nou să plouă și era prea riscant să ducem porumbeii pe o astfel de vreme, așa că am făcut o schimbare de plan și am să împărtășim asta cu voi pentru a învăța și pentru a ști că mereu trebuie să fim adaptabili. Vom lăsa femelele afară imediat la zbor și vom face un antrenament mâine înainte de îmbarcare, 20-25 de kilometri, femelele își vor găsi masculii pe boxă, după care imediat le vom prinde și le vom duce la îmbarcare. Este într-adevăr o metodă mai stimulantă, mai agitantă, dar să vedem cum va funcționa. Câteodată funcționează foarte bine, altădată foarte prost. Dacă vremea ar fi permis, le-aș fi antrenat de seară cu mașina, dar nici de data asta nu avem noroc. Pentru că în Oradea va ploua cam în tot cursul zilei cu intermitențe și este destul de riscant. Ce am aici în mână este o femelă, una dintre cele două care s-au împerecheat. Pentru că asta este o problemă și este o problemă destul de complicată, văd, în 2024. Anul acesta cred că am cele mai multe cupluri de femele care s-au împerecheat de când zbor văduvia la femele. Poate un motiv în plus, un buton în plus spre un gând pe care l-am pentru 2024, să încerc să joc natural, mai ales că lotul nostru de pui pe care l-am adus este un lot cu păsări doar de curse lungi, păsările de scurte pe care le avem, chiar și acum în crescătorie și cu care încercăm să ne batem la viteză și la general și la demifond, vor ieși ușor. Sper eu că unele vor ajunge la reproducție, dar puii care sunt aduși sunt porumbei de maraton și de extrem. Deci, dânsa va fi trecută într-un compartiment separat, pentru că nu pot să o țin acolo, strică tot feng shui-ul și o să vă arătăm cum eliberăm porumbeii și cum își fac antrenamentul zilei. Așa cum știți, sistemul nostru de eliberare a porumbeilor îl cunoașteți deja. Femelele sunt lăsate prima dată pe boxe, după care ele din boxe sau uneori chiar direct din volieră ies afară la zbor. Ideea este simplă, femelele trec prin compartimentul cu boxe, tocmai pentru a vedea că masculii nu sunt aici și a se putea antrena fără probleme majore. Cum vom vedea puțin și cum se antrenează. În condițiile în care ieri porumbei au zburat destul de bine, au zburat cam o oră seară. Câteva informații din crescătoria noastră la acest moment. Porumbei au primit în ultimele zile, sâmbătă după sosire, duminică, luni și marți dimineața, triconatura cu ulei de cocos pe boabe, un soi de tratament, deși nu e un tratament medicamentos, dar un tratament naturist împotriva candida, uleiul de cocos și un excelent produs împotriva candida și a fungii, triconatura, tricomonoză, coccidioză și cu efecte inclusiv datorită extrasului de pelin împotriva ciupercilor. Sperăm că acest tratament să-și fi făcut efectul și dacă porumbei au avut ceva să le dea un suport imunitar. În continuare nu am dat niciun antibiotic și niciun antiparazitar porumbeilor de zbor și vreau să o ținem tot așa, tot sezonul. Sper să ne și iasă și bineînțeles porumbeii să performeze bine. Așa cum știți, noi din 2023 deja aproximativ la crescătoria de reproducție, dar din 2024 la absolut toate compartimentele vrem să eliminăm complet medicamentele pentru a crește și a cultiva porumbei cu imunitate extraordinar de puternică. Mai ales că am început să trimitem porumbei și pe columbodroame, acolo este clar nevoie porumbei cu o sănătate de fier. Vin porumbei din atât de multe locuri, cu atât de multe boli
poate nevizibile, cu rezistențele fiecarei crescătorii la câte o boală, la mai multe boli. E un ghiveci, un cocktail de boli, bacterii, virus, tot ce se adună într-o astfel de crescătorie. Doar cei puternici, doar cei cu imunitate puternică, în mod sigur, vor supraviețui. În același timp, pentru proiectul Barcelona, același lucru, la internaționale organizate de belgieni, porumbei pentru Barcelona, e doar un exemplu pentru Barcelona, noi jucăm și alte etape. Porumbeii pentru Barcelona sunt îmbarcați câteodată chiar de duminică seara în Germania, dacă nu în mod sigur de luni, cu lansare de vineri, dacă permite vremea. Ei bine, ce sănătate trebuie să aibă porumbeii care stau atâtea zile în mașină, ce imunitate trebuie să aibă să reziste la stres. Ăsta este unul dintre motivele pentru care am trecut pe un alt sistem, dacă pot să zic așa, sistemul în care porumbeii nu primesc antibiotice. Ieri dimineață porumbeii au primit propolis în apă. Avem la CES Pharma un propolis water soluble, adică solvabil în apă, nu pe bază de alcool, o rețetă cu totul specială care permite absorbția totală a propolisului după dizolvarea lui în apa de bot. Acum dimineață vor primi Magic, iar diseară vor primi Impact, urmând ca mâine în ziua îmbarcării porumbeii să primească electrolit de dimineață. Iar pe boabe încă nu punem nimic. Urmează etapa de 370 săptămâna viitoare și în cadrul acestei etape vom intra prima dată cu Fly Power și cu Healthy Oil pe boabe, da, mai este până acolo, mai trebuie să treacă o etapă. Același tratament l-au început și puii. 5 zile de Trico Natura cu ulei de cocos, am început de ieri. În apă, alternativ, dimineața Magic, seara Tricogo sau invers, cum vreți voi. Și încă un lucru despre ziua de azi și despre felul în care zboară porumbeii. Imediat vom lăsa și pui afară pentru a mobiliza și mai mult, ca să zic așa, femelele la zbor. Cam asta se întâmplă într-o zi în care vremea ne dă peste cap planurile. Sfatul meu pentru voi este să fiți mereu adaptabili la ceea ce se întâmplă în jurul vostru, la temperatură, ploaie și alte lucruri care ne pot împieta, la felul în care se comportă, la felul în care zboară porumbeii. Trebuie să fim atenți și adaptabili pentru a reuși să avem succes un întreg sezon. Cum v-am spus, mâine, înainte de îmbarcare, vom face un antrenament 20-25 de kilometri. Femeile vor veni, bineînțeles că vor intra direct și în mare viteză. Se vor întâlni cu masculii în boxe și imediat ce au intrat în box, închidem boxele și prindem porumbeii și ducem la îmbarcare. Sper că v-a plăcut video-ul nostru și aștept părerile voastre în comentarii despre felul în care am procedat, dacă credeți că trebuia să procedez altfel sau cum procedați voi când vremea vă dă planurile peste cap. Multe salutări!